Țin să le mulțumesc sponsorilor noștri, Copac Coffee, pentru cafeaua de la acest podcast, în special lui Ștefan Pascal, și celor care au făcut această machetă de la 3D Guys. Sunt doi studenți inovativi care vor să aducă în principal imprimanta 3D. Mulțumim, puteți să le dați follow pe Facebook și Instagram. Bună ziua, numele meu este Lazar Emilia și bine ați venit la primul episod din seria de podcasturi Marca LSFI. Astăzi vom vorbi despre importanța voluntariatului în rândul studenților. Pentru a da curs acestei discuții, le am alături de mine pe Lisa Mironescu, care este student reprezentant în Consiliu și vicepreședinte al Ligii Studenților de la Filozofie Iași, și pe Bianca Pavel, care este președinte al Ligii Studenților de la Filozofie Iași. Aș dori pentru început să vă descrieți un pic în postură de voluntariat ce înseamnă voluntariatul pentru voi. În primul rând vă mulțumesc pentru invitație și îmi face o deosebită plăcere să fiu alături de voi aici în prima ediție a acestui podcast. Aș dori să îmi exprim recunoștința față de voluntariat și față de ceea ce înseamnă Liga Studenților de la Filozofie Iași, iar voluntariatul pentru mine înseamnă un mod de a mă relaxa în același timp în care pot și muncesc alături de unii dintre cei mai faini oameni pe care i-am cunoscut în întreaga mea viață. Și pot spune că voluntariatul a adus un plus de valoare vieții mele, atât personale cât și profesionale. Mulțumesc, Lisa. Bianca? Mulțumesc pentru invitație, mă bucur să fiu astăzi aici. Chiar e o onoare să pot să fiu una din persoanele care începe acest podcast ca și invitat. Ce înseamnă voluntariatul? Păi, personal, cred că m-a scăpat de foarte multe probleme, cum ar fi vorbit în public, relaționarea cu alte persoane, pentru că am fost o persoană anxioasă înainte și de asemenea mi-am dat seama că voluntariatul te ajută să faci foarte multe relații și prietenii și te dezvoltă super mult profesional, adică mi-am dat seama ce vreau să fac în viață datorită voluntariatului. Mulțumesc! Momentan amândouă aveți o funcție de conducere, dar cum a început totul? De când faceți voluntariat? Cine dorește să înceapă, Lisa? Hai, Lisa. Desfășor activități de voluntariat încă din cadrul liceului și pe parcursul anilor am dezvoltat tot felul de abilități, mai mult decât atât, skill-uri care mă ajută momentan în tot ceea ce desfășor în cadrul facultății. Pot spune că în anul întâi de facultate am vrut să fac ceva mai mult pe lângă ceea ce însemna viața de student, adică nu-mi doream doar să particip la cursuri, seminarii și să dau examene, ci întotdeauna mi-am imaginat o studenție altfel, o studenție în plus față de celelalte persoane care doar stau și învață și se duc acasă în weekend. Iar perioada de voluntariat a început undeva pe la 15 ani și acum la cei 22 de ani ai mei pot spune că este în curs și că nu mă voi opri niciodată din a face voluntariat, pentru că este minunat și încurajez pe toată lumea să încerce, să participe la câteva activități și să vadă cât de interesant este și cât de mult te poți dezvolta personal și profesional. Mulțumesc, Lisa. La mine în poveste începe un puțin mai din spate. Îmi cer scuze. M-am apucat de voluntariat prin 2013, undeva în clasa a 9-a. Voiam foarte mult să mă implic, să fac chestii. Și în cadrul liceului meu, la Fălticeni, eu sunt din Fălticeni, era o asociație de tineri de elevi și organizau zile de joacă. Asociația mare, umbrelă, se numește Asociația Grupurilor Locale de Tineret, iar grupul local de tineret care era în Fălticeni la vremea respectivă, care este și acum, se numește Aripi în Europa. Și printr-o întâmplare, era perioada de recrutări în momentul respectiv și am zis, bă, de ce nu? Au venit niște elevi mai mari în sala noastră de clasă și au zis, bă, noi suntem ăștia, vrem să vă recrutăm, haideți să faceți zile de joacă, ne jucăm cu copii, puteți să vă dezvoltați, lucruri de genul. Și când am aflat lucrurile alea, aveam un flyer și acum am flyerul respectiv, am foarte multe chestii păstrate. Mi-am dat seama că chiar îmi doresc să fac treaba asta. M-am dus la recrutare, totul frumos, chestii și mi-a plăcut atât de mult încât implicarea mea a ajuns într-un punct de a putea
coordona eu anumite lucruri, am ajuns coordonator de asociație a grupului respectiv. Și de acolo totul a fost în creștere, pentru că cumva, eu la școală nu mi-a plăcut să învăț, sincer. Eu cu școala n-am fost foarte buni prieteni, și, dar în schimb excelam foarte mult partea asta de persoane, de activități și așa mai departe. Am participat super mult la training-uri, la tot felul de schimburi de experiență, am călătorit super mult în țară datorită asociației respective. Dar, bineînțeles, totul a ajuns într-un punct culminat că am ajuns și trainer în care mergeam în tabere la Muncel, nu știu, județul Iași, Pașcani, Muncel, așa. Și de câțiva ani mă duc acolo și țin training-uri, după care am ajuns la facultate când liceul s-a terminat, am terminat liceul, am ajuns la facultate și la facultate de filozofie și științe social-politice era Liga Studenților la filozofie. Și era, ce-i asta? Da, și am zis că dacă tot am făcut voluntariat la timp, hai să merg și în ligă. Bineînțeles că nu am fost un voluntar model, am mers la activități când îmi doream, când mi se părea interesant și mi-am dat seama că totuși aș vrea să fac ceva mai mult. Simt că experiența mea pe care am avut-o în trecut și toate lucrurile pe care le-am făcut și le-am învățat ar putea să ducă la un nivel mai înalt. Și am zis, hai să candidez. Am ajuns coordonator al Departamentului de Resurse Umane, unde chiar cred că am format o echipă super faină. După ce am devenit o persoană destul de bună pe coordonarea departamentului, mi s-a oferit șansa să devin președinte. Și în momentul de față sunt președinte Religii Studenților Filozofie Iași, unde, sincer, cred că am ajuns la un punct în care m-am dezvoltat pe toate părțile. Adică nu cred că aș putea să scot ceva mai mult de aici și simt că nu regret absolut nimic. Adică, pe lângă oportunitățile astea de la asociație și de la ligă, am reușit să ajung și în mai multe locuri. Adică, nu știu, voluntariatul în sine, pe lângă, nu vorbesc de funcții, vorbesc de faptul că vrei să te implici, că vrei să faci mai multe decât poți, că vrei să ajuți oameni în jurul tău și toate chestiile astea, când oamenii văd că muncești și că îți dorești, vin și mai multe, și mai multe, și mai multe. Da, și cam asta a fost parcursul meu în voluntariat. Foarte frumos. Amândouă vorbiți cu atâta drag despre voluntariat. Considerați că voluntariatul n-ar trebui să lipsească din viața niciunui student? Absolut. Consider cu ardoare faptul că orice student ar trebui măcar să încerce să facă voluntariat, dar cu siguranță și garantez că îi va plăcea foarte mult. Iar voluntariatul în viața unui student este mai mult ca o eliberare, în același timp ca o relaxare, și te scutește de foarte multe perioade stresante în care să ai un fel de burnout și cu siguranță orice student ar fi mult mai degajat spre partea aceasta de voluntariat decât să stea acolo în zona lui de confort și să se axeze doar pe facultate sau pe viața lui personală, cum ar fi prietenii, iubita, iubitul și așa mai departe. Voluntariatul este foarte important în viața unui student și cu siguranță în cadrul acestui podcast veți vedea și de ce, pentru că vom da și câteva exemple ulterior. Eu sunt de părere că voluntariatul în timpul studenției depinde foarte mult și de ce studiezi. Adică, de obicei, asociațiile de studenți care se formează pe baza specificului facultății îți oferă oportunitățile să te dezvolți practic pe direcția pe care tu o studiezi. În principal, acum mă refer la specificul facultății noastre. Noi suntem socio-uman. Practic, ce facem noi este să te dezvolți socio-uman, să te dezvolți pe tine ca să poți să conversezi, să ai o prezență cu persoanele din jurul tău, că tu, de fapt, cam asta o să lucrezi cu oameni. Și dacă reușești, într-adevăr, să te dezvolți pe partea asta, cred că ești un om reușit și te ajută foarte mult și parcursul tău al carierei, ca persoană, la un job și așa mai departe. Dar sunt de părere că trebuie să fie și un voluntariat potrivit ție. Pentru că, până la urmă, da, asociații studențești, nu știu ce, asociații de-astea caritabile și așa mai departe, dar cred că voluntariatul trebuie să fie ceva ce se potrivește.
Pentru că de multe ori m-au întrebat oamenii de ce pleacă oameni din ligă, știi? Și m-am simțit și eu așa, bă, nu știu ce să spun. Dar m-am luat la concluzia că este o selecție naturală. Adică dacă nu te simți bine acolo și nu simți că ți se potrivește, înseamnă că este mai bine pentru tine să nu faci chestia aia. Practic, voluntariatul ar trebui să fie ceva ce o alegi cu cap și mai ales că dedici foarte mult timp chestia asta, adică nu e ca și cum dai bani sau ești plătit. Nu, timpul tău este cel mai valoros lucru și practic tu plătești voluntariatul pentru timpul pe care tu îl dedici acolo. Și de asta zic, e foarte important să-ți alegi unde plătești cu timpul tău. Iar dacă într-adevăr vrei să faci ceva cu chestia asta, în principal ar trebui să și te dedici mult. Pentru că dacă e să o luăm pe niveluri, da? Te implici puțin, primești puțin. Te implici mult, primești mult. Pentru că așa e și faza în asociații, că cu cât te implici mai mult, cu atât primești înapoi mai mult. Nivelul tău de activitate, nivelul de a te implica în tot felul de evenimente și cum te implici mai exact ca și ce persoană, ce funcție ai acolo, nu neapărat ca președinte, nu știu ce, dar e și ideea asta, bă, eu sunt persoana care mă ocup de protocol, eu sunt persoana care o să moderez chestia asta. Trebuie să sustragi de acolo tot ce e mai important și ce dezvoltă pe tine. Așa. Practic, da, cam asta zic. Dacă nu ți se potrivește, nu trebuie să faci. Dar dacă eu, ca și persoană, dacă ar fi să fiu eu și să repet din nou toate lucrurile astea, n-aș da timpul înapoi pentru că mă simt super bine așa. Nu ai regretat nimic. Nu regret absolut nimic. Voluntariatul joacă un element destul de important în ultimii ani la voi și ce vă inspiră, ce vă motivează, de unde luați energia ca să continuați, să dați keep forward? Bineînțeles că energia noastră provine din oameni, mai ales din voluntarii asociației sau din studenți, în primul rând. Studenți pe care îi vedem foarte implicați, mai ales în această perioadă atipică, pentru că de un an de zile nu ne-a fost deloc ușor să mobilizăm alte persoane, când uneori noi am fost instabili. Pentru că a fost o perioadă foarte nesigură, mai ales când vine vorba de organizarea unor evenimente ce implică un număr foarte numeros de persoane și indisponibilitatea locurilor de a organiza acele evenimente. Ok, mulțumesc. Nu mai ai nimic de adăugat, Bianca? Ce te inspiră? Da, aș putea să spun că tot oamenii mă inspiră, dar e și ideea asta de a face ceva mai mult decât ești tu. Pentru că eu chiar cred într-o filozofie de asta de viață în care nu vreau să umblu pe pământ și să nu las nimic în urma mea. Și voluntariatul mi s-a părut cea mai bună oportunitate să fac treaba asta, iar pe mine mă inspiră treaba asta de a lăsa ceva în urma ta și chiar și o persoană care mi-a spus mulțumesc la anumit timp, chiar nu știu, un eveniment care a ieșit super și au ieșit oamenii super ok, cu amintiri și așa. Da, lucrurile se învârt în jurul oamenilor, voluntarilor, care sunt super fericiți că au reușit să evolueze și să spună după aia, băi, Bianca, mulțumesc că m-ai adus aici, sau Lisa, mulțumesc că am făcut chestia asta, sau că am cunoscut super mulți oameni și am oameni care, dacă vreau să-i sun la 5 dimineața, îmi răspund necondiționat. Mă inspiră treaba asta, că am un cerc de oameni de care sunt mândră și mi-am reușit să-mi formez persoana mea, am reușit să formez un grup de oameni cu care știu că pot să lucrez și pot să pornesc o afacere dacă trebuie. Chiar mi-am zis Jory chestia asta și da, chestia asta, da, mă repet, da. Din seria lucruri pe care nu le înveți la facultate și noi în cadrul voluntariatului am învățat foarte multe lucruri utile pe viitor, cum ar fi să îți inițiezi o afacere alături de oameni care cu siguranță vor munci cot la cot cu tine și nu te vor lăsa baltă la un moment dat.
Pentru că în sine facultatea nu te învață cum să îți gestionezi emoțiile pe viitor și în cine poți să ai încredere și în cine nu. Dar prin prisma voluntariatului, cu siguranță ne dăm seama de foarte multe aspecte importante care duc spre consolidarea unui viitor cât de cât sigur și, de ce nu, unul fericit. Da, pentru că, uite, de asta ziceam că facultatea trebuie să-ți ofere anumite lucruri, dar dacă faci voluntariat pe lângă facultatea care o ai și te implici în activitățile respective, tu pui în practică ce înveți acolo. Și este mult mai ușor după aia să-ți dai seama dacă într-adevăr se potrivește facultatea pe care ai ales-o. Că de multe ori se întâmplă că avem voluntari care, da, vin în lig și așa, și după aia își dau seama că, bă, știi, facultatea asta nu e chiar ceea ce îmi doresc. Și uite, poate nu că am păstrat voluntarul sau așa, dar am reușit să-l facem pe el să-și dea seama ce-și dorește de la viață. Hai să ne aruncăm o privire mai aprofundată și să-mi spuneți ce înseamnă Liga Studenților pentru voi. Liga Studenților de la Filozofie, o familie sau doar un simplu loc unde faceți voluntariat? O întrebare copleșitoare, mai ales că în spatele tău, Emilia, sunt foarte multe poze și pe fiecare poză, respectiv pe spatele fiecărei poze, avem acolo scris câte un lucru care descrie amintirea respectivă. LSFI, după cum puteți vedea, înseamnă foarte multe persoane care nu au o relație de rudenie, dar în cadrul asociației și-au format o relație de rudenie. Da. Noi numim această asociație ca pe o mare familie. Pentru că atmosfera care este în cadrul activităților, atât formale cât și informale, și adunările noastre generale, mai mult decât atât, toate deplasările în care am fost, toate team building-urile, toate training-urile la care am participat sau pe care le-am organizat, ne-au dat o altă perspectivă asupra vieții și ceea ce înseamnă pentru noi familia cu adevărat, ceea ce înseamnă prietenii cu adevărat. Iar în LSFE am întâlnit și mamă și tată și prieteni și am fost la un moment dat părinți pentru altcineva. Întotdeauna când am avut nevoie de un sfat am găsit pe cineva, când am avut nevoie de o vorbă bună am găsit pe cineva, când am făcut lucruri poate pe care nu le-am prevăzut și nu am descurcat atât de bine, a fost cineva care să-mi atragă atenția și cu toate astea să mă ajute să trec peste acel impas și să îmi dea un start nou, că lucrurile, chiar dacă tu le-ai greșit la un moment dat, se pot repara și mai mult decât atât poți să le îmbunătățești. Pentru că despre asta este vorba în voluntariat și în LSFI. Nimic din ceea ce faci nu are repercusiuni foarte grave. În voluntariat este foarte ok să greșești, pentru că noi aici ne dăm seama ce adulți vom deveni. Care sunt punctele noastre tari, care sunt punctele noastre slabe, ca să le putem îmbunătăți pe parcursul anilor în care noi facem voluntariat. Și pe viitor vom deveni oarecum prototipuri de persoane care vor duce această societate și vor conduce poate această țară la un nivel mult mai avansat decât în străinătate. Da. Cred că sloganul lângă cu inimii se află LSFI se potrivește în totalitate, nu? Desigur. și întotdeauna voi fi un voluntar implicat în LSFI, chiar dacă voi avea 30 de ani, 40 de ani, această asociație rămâne pentru mine întotdeauna închegată aici în suflet. Și nu doar asociația în sine, cât și oamenii, mai ales prietenii pe care mi-am creat în cadrul ligii, dar și amintirile care nu s-au șters niciodată, fie că ele sunt pe o poză, fie că sunt în capul meu, fie că sunt pe Insta, pe Facebook și așa mai departe. Mulțumesc! Bianca, ce este LSFI pentru tine din postura de președinte, dar în principal de voluntar? Da, de voluntar. Păi, eu consider că funcțiile sunt doar o responsabilitate în plus față de altele și că la bază toți suntem voluntari, că din nou ne vine în timpul. Ce înseamnă LSFI? În primul rând, da, este o familie. Eu chiar cred că este o familie. De ce s-o și plecat la ideea asta de familie? Pentru că noi aici la facultate suntem dintr-o multitudine de zone. Și în momentul în care vii de la mama de acasă cu zacusca și așa mai departe și îți dai seama că nu mai ai cum să ai grijă de tine și stai să te gândești, bă, ce mănânc astăzi, nu știu ce, nu mai ai confortul ăla. Și începi o altă viață. Iar ligiile studențești, de ce sunt o familie? Pentru că adună oamenii care au nevoie de ajutor de acasă. Că
de foarte multe ori. Cei care își fac voluntariat, cel puțin ce am observat eu, sunt și persoane care sunt puțin mai inadaptabile. De ce? Pentru că au căutat la un moment dat persoane care sunt ca ei. Grupurile de voluntariat sunt persoane care se aseamnă, care au un scop comun, care vor să facă lucruri împreună. Și LSFI este o familie care a adunat oameni din zona Moldovei în principal, pentru că Iași este un centru universitar care adună din zona Moldovei, dar am mai întâlnit și studenți din alte părți. Și practic ne adunăm toți la un loc, ne devenim rude, frați, surori, mame, tați, ca să suplinim lipsa asta de acasă. Dar pe lângă asta, cum o zis și Lisa și o susțin, este vorba de amintiri, de prietenii, de imagini care nu o să le uit niciodată. Legat de amintiri, am văzut că ați participat la foarte multe evenimente și diverse acțiuni. Care a fost cea mai importantă pentru voi? Care o să vă rămână mereu în minte? Știu că sunt multe. Alegeți una care este foarte reprezentativă pentru voi. 3. Balul bobocilor. Bal. Din tot ce se poate vedea aici, cred că reprezintă 5% din activitățile pe care le-am organizat și la care am participat împreună. Iar balul bobocilor, pentru cei din conducerea Ligii Studenților de la Filozofie Iași, înseamnă una dintre cele mai grele activități care pot exista în cadrul asociațiilor, pentru că, fiind o mână de oameni, trebuie să organizezi un eveniment amplu, public, prin care absolut toți studenții Facultății de Filozofie și Științe Social-Politice iau parte. Așadar, din câteva persoane, noi trebuie să ne asigurăm că balul se va desfășura într-o locație încăpătoare, că avem un invitat foarte important, ca să spun așa, ori cântăreți, ori stand-up-ări, ori DJ și așa mai departe. Pe lângă asta trebuie să ne asigurăm că avem studenți care vor participa la Miss și Mr. Boboc și acolo vine altă bătaie de cap, pentru că vor fi preselecții, după care va fi perioada de recrutare, iar apoi începem cu repetițiile pentru bal, probe artistice, prezentarea participanților. După ce avem toate lucrurile puse la punct, trebuie să începem promovarea evenimentului, după care trebuie să sponsorizăm foarte bine evenimentul, pentru că un artist, cel puțin unul național, ca să spun așa, costă destul de mult, iar noi, fiind studenți și având, la fel cum ai spus și tu, zacuscă de acasă, nu putem să sponsorizăm un eveniment cu zacuscă. Așadar, să vezi copii, practic, la 18-19 ani, îmbrăcați în sacouri și în smokinguri, ducându-se la marile firme din Iași și la tot ceea ce ține de cafenele, lanțuri, restaurante și așa mai departe, prezentând acolo o mapă de proiect concepută de ei, muncind împreună pentru ea și atrăgând sponsori, astfel încât balul să iasă un real succes, este mare lucru. Așadar, o asociație te dezvoltă încă de la început până la sfârșitul tău în a face voluntariat. Eu sunt total de acord cu Lisa. Balul, într-adevăr, este o memorie foarte impregnată în mintea mea, pentru că au fost nopți în care n-am dormit, zile cu stres în care, o să recunosc că am lipsit de la cursuri și seminarii, doar pentru ca evenimentul acesta să iasă ok. Și e și stresul ăla, pentru că, da, financiar vorbind, balul bobocilor este foarte, foarte greu de dus, pentru că un artist, ca să-l aduci, este scump. Iar sponsorizările, biletele, vânzarea în sine trebuie să fie super bine gândită, așa fel încât, la sfârșit să nu avem datorii, să avem totul plătit, să fie ok. Că da, să mai întâmplă, trebuie să mai scoți și bani din buzunar. Pentru că de multe ori voluntariatul înseamnă și să mai dai și bani, că nu e așa de ieftin. Și cel puțin, pe mine balul m-a marcat nu neapărat că a fost foarte greu, ci pentru că mi-am dat seama cât de mult pot face niște oameni, adică
5 oameni cât am fost atunci. 5 persoane. Da, 5 persoane. Am făcut un eveniment care a ieșit extraordinar, cu 500 de participanți, vizual, așa, cu 7 perechi, da? 7 perechi de participanți. Da, de participanți și 500 de spectatori, care au fost, nu știu, hashtag cel mai tare bal. Asta e deviza noastră. Ai adus un pic discuția despre dezavantajele voluntariatului și despre sacrificiile. Care sunt sacrificiile succesului în spatele fiecărei activități? Pentru că sunt și părți frumoase, dar sunt și părți mai puțin plăcute. Da. Păi, ce este dezavantaj la voluntariat? Este scump, uneori. La Poate ce în timp? te referi? Nu știu dacă neapărat timp, dar și bani, pentru că dacă vrei să mergi undeva, vrei să mergi la un training, vrei să mergi la București, la nu știu ce întâlnire, vrei să mergi într-o deplasare, Liga nu poți să spui că are bani că să sponsorizeze 30 de oameni, să-i plătească toate chestiile astea. Trebuie să ai și bani ca să-ți permiți să mergi la activitățile respective. În același timp, uneori poate să fie și un dezavantajul altor activități pe care le ai în viața ta de zi cu zi. Că dacă ești o persoană super implicată și ai și funcții și responsabilități, de multe ori mai neglijezi alte părți ale timpului tău, de exemplu viața personală. De multe ori, acum și zic, mă întreabă lumea, dar tu ai viață personală? Și eu spun, bă, viața mea personală este voluntariatul. Da. Și ajuns la un moment dat să te gândești cam cât timp dai activităților pe care le faci și îți dai seama că celelalte lucruri din viața ta sunt mai dezavantajate. Asta zic și că ar fi un dezavantaj la voluntariat, că trebuie să structurezi foarte bine timpul și cum te dedici acolo. Da, dar satisfacția de la sfârșit cred că înlocuiește. Bineînțeles. Acum, ca un dezavantaj foarte mare, eu îl privesc pe cel al managementului timpului, pentru că la un moment dat, implicându-te în foarte multe activități, nu mai ții cont de timpul tău alocat studiului sau alocat vieții personale, care din momentul în care tu desfășori activități de voluntariat în mai multe asociații sau mai multe ONG-uri și pe lângă asta mai ai și facultate, cursuri, seminarii, prezentări la seminar, este posibil la un moment dat să uiți anumite lucruri sau să nu mai ai timp să le gestionezi pe toate și să ajungi într-o perioadă în care ai putea să clachezi. Doar din simplu fapt că faci prea multe. Uneori nici prea mult nu este în regulă, pentru că am văzut cu toții ce înseamnă să fii în 7 locuri deodată. Acum avem noroc că este online și putem sta la o ședință pe telefon, la alta de pe laptop, mai organizezi și o activitate între timp, mai ai și un curs în același timp. Iar lucrurile astea trebuie gestionate foarte, foarte bine pentru a nu ajunge în imposibilitatea de a participa la toate lucrurile pe care ți le-ai propus să le faci. Și privitor la perioada pe care o parcurgem acum, cum priviți voluntariatul din punct de vedere al pandemiei? Ce s-a schimbat? S-au schimbat foarte multe lucruri și pot începe cu activitățile care trebuiau desfășurate în format fizic, a trebuit să le adaptăm în formatul online. Și evident că nu mai era același entuziasm privind activitățile, pentru că a lipsit foarte mult interacțiunea dintre noi. Și asociația noastră are la bază, ca un fel de cultură, relaționarea cu alți oameni, cu alte persoane. Și bineînțeles că închegarea de noi relații de prietenie, care, să spunem că oarecum a fost stopată de această perioadă foarte, foarte stresantă din punct de vedere a organizării de activități. Noi am încercat pe cât de mult posibil să readaptăm toate activitățile și să le facem să prindă viață și în mediul online. Pe de o parte am reușit, iar pe de altă parte n-am reușit. Pot să spun că ne-am descurcat excelent în ceea ce privește activitățile online, dar ca un minus a fost lipsa interacțiunii umane. Pentru că noi, în cea mai mare parte, ne-am întâlnit prin intermediul platformelor online
și nu a fost același impact cu ceilalți voluntari. Adică eram acolo toți cu camerele pornite, de precizat că la asociație aveam toți camerele pornite și la cursuri cred că jumătate le aveau oprite. Iar nu era același spirit al asociației pe care îl avem când intrăm într-o sală. Este foarte ciudat să aplauzi în fața unui ecran când intră cineva față de cum era în sală. Nu erau sunetele alea, șotelele acele din sală, când toată lumea era încântată să se vadă, să stea oamenii efectiv unii lângă alții. Pe lângă asta, noi întotdeauna când ne întâlnim cu membrii ai asociației, ne îmbrățișăm. Iar în perioada aceasta nu prea am avut parte de aceste îmbrățișări, totul a fost atât de rece și chiar îmi pare foarte rău că a trebuit să facem parte din această epocă destul de ciudată, iar provocările pe care noi le-am avut și cu siguranță le-am dus și o să le ducem până la capăt cu succes, ne-au schimbat foarte mult, pentru că am devenit mult mai adaptabili, mai ales acestui context, iar voluntarii și-au dat seama cât de importanți sunt ei pentru noi. Pentru că, indiferent de ce greutăți vom întâmpina, întotdeauna vom face lucrurile astfel încât voluntarii să nu se resimtă toate greutățile pe care noi le avem și să se bucure cu adevărat de voluntariat. Da, o problemă pe care am identificat într-adevăr acum în pandemie și cu voluntariatul în sine, lipsa de motivație. Și aici depinde de foarte mulți factori. În primul rând, faptul că ești acasă, nu mai ești în campus, nu mai ai contact direct cu oamenii din jurul tău, nu mai ai contact cu profesorii. Acasă, mediul poate să fie unul bun spre rău, depinde foarte mult de cum ești și acasă. Și fiindcă este și o stare generală de supărare și dezamăgire a populației, începi și tu să te molipsești la chestia asta. Iar demotivarea este în principal prima problemă care apare atunci când vrei să faci voluntariat online. Iar voluntariatul online nu se mai numește neapărat voluntariat, pentru că noi de ce facem activități? Noi suntem socio-umani, noi vrem să ne întâlnim cu oamenii, vrem să vorbim cu ei, să facem activități fizice, iar online este dificil. Pentru că nu mai ai același limbaj corporal, nu mai citești, oamenii nu-ți mai dai seama dacă sunt supărați sau triști, din faptul că ești cu ei. Iar apropierea asta pe care ar fi avut-o în mod normal în fizic, nu mai ai. Iar ca persoană, eu de exemplu din bord, dar nu mai simt același lucruri față de ceilalți voluntari, pentru că au avut ghinionul de a se alătura asociației într-o perioadă de pandemie. Iar treaba asta de a fi voluntar într-o asociație cu oamenii pe care nu-i cunoști decât într-un ecran, e destul de trist, e trist. Pentru că înainte, ce făceai? Aveai contact direct la recrutări, te întâlneai cu ei, vedeai fiecare în parte, îi spuneai, aflai povestea lor. Și acum e mai dificil, oamenii nu mai sunt așa de nu le mai vezi emoțiile când vin aici în sală și spun: bună, eu mă numesc Bianca, vreau să fiu voluntar. Nu mai vezi lucrurile astea. Și este și dificil să aduci oamenii care au activat în asociație. Da, avem deja un semestru online, îl terminăm și pe acesta online. Eu stau și mă gândesc ce va fi la anul, pentru că practic o să fie o nouă asociație din nou, pentru că oamenii care sunt acum, chiar dacă au făcut activități, nu se cunosc între ei. Iar probabilitatea de a face activități în fizic și la noi este și ea foarte scăzută, având în vedere că încă suntem cu cazuri în creștere. Iar să aduni oamenii vechi cu cei noi și după aia să mai duci încă o generație nouă, cred că o să fie puțin ciudat de gestionat, dar nu cred că este imposibil. Criza voluntariatului, dacă pot să spun așa, depinde foarte mult de om și de motivația lui de a continua în asociație. Practic, Liga, eu cred că a făcut tot ce a putut să-și continue activitatea. Cu siguranță sunt lucruri care trebuie îmbunătățite, dar eu cred că nu poți să ajuți un om care nu vrea să fie ajutat. Practic, tu dacă vrei să te implici și vrei să faci lucruri, găsești cu siguranță să faci, dar să vrei.
Și supraviețuirea asta depinde foarte mult de noi, cum o gestionăm. Exact, și de interesul fiecăruia. Exact. Cred că cu toții am simțit lipsa aceasta de conexiune și de interactivitate cu ceilalți oameni, de la amfiteatre pline, de la săli pline, de la ședințe, până la o întâlnire pe Meet, Zoom sau orice altă platformă. Privitor la acest lucru, cum vedeți voi voluntariatul, nu știu, peste 10 ani, de cursul timpului, cum o să evolueze? Ce o să se schimbe din perspectiva voastră? Eu cred că va fi o evoluare a digitalizării extraordinară și o scădere totodată a tot ceea ce înseamnă interacțiune și conexiuni umane. Și, din păcate, fiind la o facultate bazată pe area socio-umanelor, este un minus extraordinar de mare pentru că noi ar trebui să înțelegem persoanele, dar nu putem înțelege persoanele în mediul online. Adică este foarte greu să-ți dai seama de gândurile persoanei din fața ta, de cum va gestiona anumite situații persoana din fața ta și cea mai grea parte este că nu poți să ajuți persoana dacă tu nu identifici nevoile sale. Așadar, această digitalizare vine și cu bune și cu rele. Dar uitându-mă în spate, cât de fain era să facem activități fizice, îmi dau seama că viitorul, ceea ce spui tu peste 10 ani, și că în viitor, următorii coordonatori și următorii membri ai boardului LSFI ar trebui să țină cont foarte mult de lucrurile care s-au petrecut în trecut și să încerce să le adapteze la perioada din viitor. Mai ales ținând cont că aceste platforme online vor evolua, facultățile vor lua exemple din afara țării, spre exemplu, cursurile și seminarele să fie online, iar practica, bineînțeles, să fie în mediul fizic. Cam atât am să spun pe acest subiect. Mulțumesc, Bianca. 10 ani, peste 10 ani, da. Dacă ar fi să urmărim trendul voluntariatului de când a apărut în România până acum, a fost destul de reticent privit la început. Erau grupurile erau mici, voluntariatul nu era atât de apreciat, lumea care făcea voluntariat nu era văzută ca și cum s-ar dezvolta personal, ci mai mult că ce faci tu acolo. După aia, grupurile au început să dezvolte, voluntariatul a început să prindă mai multă popularitate, chiar și cu legea din 2014, legea voluntariatului, în care îți acordă credite, da, și experiență în câmpul muncii, iar lumea a început să fie mai motivată să activeze în grupuri de voluntariat. Practic, lucrurile au început de jos până la recunoașterea voluntariatului. A fost o stagnare a activităților, nu mă refer ca și dezvoltare, ci oamenii au început să înțeleagă voluntariatul. Acum depinde foarte mult de generațiile care o să urmeze, pentru că lumea este mult mai conectată online, este mult mai preferă foarte mult să interacționeze prin social media și alte modalități, iar cei care vin probabil să nu mai simtă voluntariatul la fel de mult. Da, din punctul meu de vedere, cred că tocmai treaba asta care duce spre o subdezvoltare a relațiilor interumane s-ar putea să ducă la o nevoie de a te regăsi din nou și a te dezvolta din nou. Practic o să fie o scădere, iar după aia o să fie din nou o creștere a înțelegerii voluntariatului, pentru că în momentul în care ai o lipsă, e posibil să-ți dai seama de ce ai avut în trecut să fii mai bun și să o crești din nou. Practic, cred că voluntariatul peste 10 ani o să fie la fel de bun ca acum, chiar dacă s-ar putea să aibă o scădere foarte drastică din cauza pandemiei astea și a lipsei de interacțiune. Și o să fie cu o inovație. Mulțumesc mult pentru discuția purtată în această zi. Sigur, cei care vizionează acest podcast o să aibă multe de învățat și cred că sunteți un fel de inspirație pentru ei, pentru că munciți cu atâta plăcere și ajutați atât de mulți studenți și voluntari să devină o mai bună versiune a lor, pentru că este nevoie să ne dezvoltăm personal. Vă mulțumesc foarte mult că ați dat curs acestei invitații și pentru discuția purtată. Și sper să ne reauzim și să fie totul bine și Liga să meargă în continuare tot cu atât de multe activități și să aibă în continuare atât de mult succes ca cum a avut și până acum. Vă mulțumesc mult!
Acesta a fost primul episod, vă mulțumim și vă așteptăm la următorul.